Bună ziua! Mă numesc Galina Condorache. Vă invit la o lecție de etică profesională. Azi vom aborda tema principiile și valorile eticii profesionale. O profesie este o ocupație pe care o au mai multe persoane organizate voluntar să-și câștige existența prin slujirea directă a unui anumit ideal într-un mod moral permisibil, dincolo de ceea ce le cere nemijlocit legea, piața și morala comună. Mark Davis. Orice activitate profesională impune persoanei respectarea unor anumite principii, norme, reguli, datorită cărora se asigură calitatea activității, dar și titlul de profesionist în domeniul profesionalismului. Persoana care deține o profesie acționează numai așa cum trebuie să acționeze. Prin urmare, este obligat să se ghideze după anumite principii ce sunt specifice profesiei. În continuare, vom analiza sistemul de principii generale ale eticii. Principiile reprezintă norme cu valoare strategică și operațională care trebuie respectate în vederea asigurării eficienței activităților proiectate la nivelul organizațional. Etica profesională adaptează principiile morale general umane la genurile particulare de activitate profesională. Principiile etico-profesionale reprezintă niște îndrumători universali ai activității care indică strategia generală de conduită profesională, fără a reglementa ordinea acțiunilor concrete. Aceste principii pot fi formulate diferit în diferite coduri, dar prin esența lor ele sunt identice, servind în calitate de bază metodologică a conduitei etico-profesionale. Printre cele mai importante principii etice general comune pentru toate profesiile se înscriu profesionalismul, un principiu etic fundamental al oricărei profesii care unește specialiștii din diferite domenii din întreaga lume. Profesionalismul înseamnă centrare maximă pe activitatea pe care o îndeplinește și evitarea situațiilor ce au putea aduce daune, prejudicii beneficiarilor. Autonomia personală semnifică posibilitatea de a alege cursul pe care dorim să-l ia acțiunile noastre în baza faptului că avem discernământ, ne cunoaștem interesele și știm care ne este binele propriu. Termenul autonomie este folosit și cu autodeterminare, autoguvernare, însemnând capacitatea de a-ți fi propriu legiuitor. Consimțământul informat este parte integrată a autonomiei profesionistului, percepută ca cerință de respectare în activitatea profesională a dreptului omului, drept ce este garantat de Declarația Universală a Dreptului Omului. Confidențialitatea. Păstrarea tainei secretului profesional este un principiu comun general pentru toate profesiile. Se consideră că taina profesională a venit în etica specialităților din jurământul lui Hipocrate. Dacă în relațiile personale de la individ se cere totdeauna sinceritate și deschidere, apoi morala profesională spune că specialistul nu trebuie să uite niciodată de păstrarea confidențialității informației ce ține de activitatea sa. Respectarea dreptului la proprietate. Orice activitate profesională presupune raportare la proprietate, în sensul căruia se exprimă prin principiul etic al folosului reciproc. Colegialitatea. Colegialitatea este un alt principiu important al eticii profesionale. Concomitent cu creșterea responsabilității individuale a fiecărui lucrător, crește și complexitatea adoptării deciziilor. Acestea nu mai pot fi opera unei singure persoane. Ele devin rezultatul eforturilor comune ale specialiștilor. Dreptul la critică este un principiu important al activității profesionale în condițiile democrației. Profesionistul trebuie să fie capabil să critique lucrul necalitativ al colegilor, fără a trece însă la persoană, fără a atinge demnitatea colegilor de muncă. Principiul ecologic se înrădăcinează în etica profesională începând cu cea de-a doua jumătate a secolului 20. Conform acestui principiu, activitatea profesională nu trebuie să producă daune naturii, nu trebuie să polueze mediul ambient al omului și animalelor sau să folosească risipitor resursele naturii. Cultura vorbirii este considerată tot mai insistent în literatura de specialitate drept principiu și criteriu al reușitei eticii profesionale.
Limba profesională reduce timpul pentru înțelegerea în situațiile critice de primire a deciziilor, de păstrarea a liniștii și confidențialității. Drept urmare, profesionistul trebuie să acționeze nu așa precum o cer normele relațiilor interpersonale, obligațiunea personală sau familială, ci din perspectivă profesională. Persoana care deține o profesie acționează numai așa cum îi este permis, pentru a-și face bine profesionist datoria. Principiile generale reflectă valorile etice de bază ale profesiei și stabilește un set de standarde etice specifice. Să clarificăm conceptul de valori. Problema valorilor a fost și este una din cele mai dezbătute și abordate de diferite științe: filosofie, culturologie, sociologie, psihologie, pedagogie. Din perspectiva psihologică, valorile sunt caracterizate ca atitudinea omului față de sine, față de viața proprie, datorită căreia valorile pot afecta puternic interiorul acestuia. Cu alte cuvinte, valorile se formează în contextul unei culturi și devin importante pentru om, când capătă un sens pentru el. Din perspectivă pedagogică, valorile sunt create prin cunoaștere, iar cunoașterea este educația prin definire. În acest context, Cucoș definește valorile ca elemente ale educației morale, ca elemente ale culturii interioare a personalității, care se manifestă prin calități personale și determină atitudinea acesteia față de societate, natură și față de sine însăși. De exemplu, ce valoare are laptopul? În cazul dat, laptopul are valoare de avere sau bunăstare. Studenții, absolvenții, studiile, decizia de a fi împreună, familia, creșterea profesională, cariera, sportul, sănătatea, banii, bunăstarea. Valorile pot fi clasificate în funcție de anumite perspective și criterii. Valori morale care au în vedere raportarea activităților și a relațiilor umane la dezirabilul social, la ceea ce este considerat și acceptat unanim ca fiind un bun pentru existența oamenilor. Valori psihosociale, care se referă la criterii și standarde evolutive privind relațiile dintre membrii unei colectivități. Valori profesionale, care vizează principii generale despre ceea ce este important și este prețuit în activitatea profesională a oamenilor. Valori democratice, a ajuta în cadrul legii să se servească interesul public. Valori legate de etică, a acționa în perspectiva încrederii oferite de instituțiile formatoare. Spre exemplu, conduita cadrelor didactice din instituții trebuie să reziste la cel mai minuțios examen al societății. Valori legate de persoane, face dovadă respectului, echității și curtoaziei în raporturile cu cetățenii și colegii, respectul față de demnitatea umană și recunoașterea valorii fiecărei persoane. Valori care determină o conduită corectă, profesională, sunt reprezentate prin: onestitatea este o atitudine consecventă de angajament în sensul acțiunii pe baza principiilor și pe predispoziția de a comunica adevărul înainte de interesele proprii, căutând în orice moment binele comun. Responsabilitatea reprezintă voința individului de a-și asuma consecințele deciziilor sale, urmărind beneficiul societății. Respectul constă în asumarea unei atitudini care să garanteze că acțiunile proprii și ale altora să se desfășoară luând în considerare drepturile celorlalți. Justiția este voința de a da fiecăruia ce îi se cuvine, acordând același tratament și acces fără nicio diferențiere. Transparența presupune predispoziția unuia și a tuturor. Solidaritatea, acțiunea din partea unui individ asumată pe valori și principii etice care să o orienteze în favoarea binelui comun.
filosoful Timo Airaksinen sintetizează câteva din valorile profesionale în modul următor. Profesia de jurist, valoare de dreptate, medic asistent, sănătatea, educator, dezvoltarea persoanei, psiholog, autonomia, asistent social, bunăstarea, asistarea celor în nevoie, contabil, corectitudinea. Principiile și valorile etice prezentate constituie fundamente pe care este construită întreaga arhitectură a profesiilor. Dat fiind complexitatea realității sociale în schimbare și a experienței în domeniul profesional, încearcă să devii nu om de succes, ci om de valoare. Albert Einstein.